Vă citesc din Ezechiel 20. Știți că marea problemă a evreilor au fost înălțimile? Și scrie din paras la rând, a făcut ce-i plăcut, dar înălțimile tot au funcționat. Dar ce erau acele înălțimi pe care Duhul Domnului le incrimina atât de puternic? Ezechiel 20, de la versetul 28. Și anume, când i-am dus în țara pe care jurase că le-o voi da și ei și-au aruncat ochii spre orice deal înalt, spre orice copac stufos, acolo și-au adus jertfele, acolo mi-a adus darul de mâncare cu care mă mâniau, acolo și-au ars miresmele de un miros plăcut și acolo și-au turnat jertfele de băutură. I-am întrebat, ce sunt aceste înălțimi la care vă duceți? De aceea li s-a dat numele de înălțimi până în ziua de azi. Care sunt lucrurile plăcute că trăim în vremea când totul e după like, așa-i? Ce adună like-uri mai multe acum? Ce place? Citeam că pe Facebook s-au adunat un miliard în câțiva ani. Asta da religie puternică, așa-i? Eu nu sunt habotnic, adică foarte, foarte înapoiat. Dacă cineva are nevoie de Facebook sau de Instagram pentru firmă sau pentru școală, sunt de acord. Dar nu cred că neapărat ai nevoie și să-ți pui poze pe acolo. Scrie în Isaia 40 că cine e mai bogat își face un idol din aur. Și sunt oameni pe internet bogați și președinți care îi prin internetul de ei, fără să plătească, plătesc alții să-i pozeze. Dar scrie în Isaia 40 că cine e mai sărac, ia și el un lemn, îl cioplește, să aibă și el un idol. Și așa am zis că asta e cu Facebook. Măi, nu-l pozează nimeni să-l pună pe net, dar s-a pozat singur și a făcut și el un idolaș și se închină la sine însuși. Nu vi se pare că e așa? Și am întrebat pe cineva, mă, tu de câte ori deschizi pagina ta? Până fiecare zi se închină. Rar zi în care să nu se închine. Alții au alte înălțimi. Și ca unul care am primit mărturisiri și îmi scriu oamenii și azi, am deschis câteva e-mail-uri cu ce spun oamenii, cu ce se plâng, cu ce le place, filme. Nici creștine nu-s bune, că nu poți face un film numai după cum scrie în Biblie, trebuie să pună regizorii de la ei și aia e fals. O bătrânică a venit să-și ajute fata în Europa, nu în America, și a vrut să vorbească cu nepoții și să le spună, uite, așa scrie în Biblie. Și nepoții au zis, nu scrie așa, bunii. Și când a venit fata de la serviciu, draga mami, tu din ce Biblie citești? Că eu cum le spun, ei spun că nu e așa. Apoi mama ei nu știe din Biblie, știe de la desene animate. Apoi draga mea, dacă ei învață altfel și când le spun cum e în Biblie, că nu e așa, că au văzut altfel, eu asta nu văd lucru sănătos, nici eu nu văd asta sănătos. Filme, pe fete, în mod special, le prind filmele așa, videoclipuri. Am văzut că divertisment și amuzament și vorbe goale pe TikTok și pe câte toate îi prind pe fete și pe băieți. Ca să nu mai spun de alte lucruri murdare, care mă gândesc că nu v-ați dus până acolo, că în Efeseni 5, acolo ne-am citit să cercetați, nici să nu fie pomenite între voi. Aveți astfel de lucruri în viața voastră. Mai spun una. Cum a făcut un frate care s-a întors din misiune, din nu știu ce țări sărace, a zis, vreau la urmă să vă prezint o expoziție de idoli. Și s-au gândit toți că au adus ceva statui de pe acolo, ceva amulete. Și când s-au dus, ce era în expoziția din sala alăturată? O minge de fotbal, ceva de golf, cred că pentru voi, sau baseball, sau nu știu ce mai aveți. Dar noi am crezut că ne arăți idol. Măi, idolii alea am arătat la africani, vă arăt idolii voștri. Sportul pare nevinovat. Dar în sport e multă fire pământească și păcate și ce e mai grav, place. Vă rog să rețineți și Dumnezeu să vă lumineze mintea.
diavolul a creat lucruri care plac, dintre care unele aparent nu-s păcătoase, dar satisfac dorințele de închinare și setea de plăcere. Și în felul acesta nu mai simți gust după Dumnezeu, după lucruri sfinte. Sunt surogate, dacă înțelegi ceva, adică ceva ce înlocuiește ceva ce este bun. Și vă anunț că Dumnezeu nostru este gelos și este sfânt. Și... hai, întrebați-vă dumneavoastră dacă îi plac astea lui Dumnezeu. Dacă vin de la Dumnezeu,